Hei, bine v-am găsit la... bine v-am găsit la adică al 9-lea episod de Minecraft aici. Aici cu... Ca sau cei care nu știu, această lume este de creativ. Așa. Astăzi, în acest episod, vom decora aici și o să mai facem și altceva. Cu vor așa. În acest episod o să-mi fac și eu o casă, că de ce nu? Da. Așa. Hai. Casa vreau să mi-o fac. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Aici. Să facem câteva blocuri. Dacă vă întrebați unde este... Dacă vă întrebați unde este Ștefi, dacă vă întrebați, nu credeți că are o lună. Nu mai vine la mine pentru că alt oraș și aici eu n-am mai postat de mult, pentru că nu mai am delor. Așa că am început, dar nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Cam atât ar fi bine. Ce faci, porcușor? Chișca de de proprietatea mea. Hai, Valea. Ce porcul ăsta? Chișca de proprietatea mea. Așa, cum să facem noi casa? Aproape de hotel să facem. O facem din materialul acesta. Și mi-o încep, uite așa. De aici mi-o încep. Pac, pac, pac. Cam atât de mare. Da. În acest episod vom face doar o să luăm, să-i facem doar schela, doar fundați așa, două etaje și na. Această serie de Minecraft o să mai postez și Fortnite, o să vină, începem să facem și live-uri cu Fortnite și cu alte jocuri și episoade. Sezonul viitor din Fortnite facem 6.000 de puncte la arena și jucăm la PNCS. Live fac, joc la PNCS. Și la arena, pentru joc cu arena sau solo, depinde, sau trio, depinde. Și nu uitați să vă abonați la Hacker 230, să apăsați butonul de like. O să-ți apuce și el de YouTube, o să fac alături de mine cu el, vrea să mă calific la PNCS. Poate solo, poate trio, depinde, sau trio, mai știu. Poate o să, nu știu, cu
ce e rost să ne luăm, dacă o să fie la trio. Wow, eu zic că e atâta din alta. Așa. Pe aici o să facem etajul 2. Bineînțeles că etajul ăsta o să fac eu offline, că doar vă plictisesc. Da. Și o să încerc pe viitor, când o să-mi fac ferme, să-mi fac o fermă automată și na, fabrici. Mă grăbesc ca să, bineînțeles, o să-i facem și piscină la casa asta, numai piscina afară la mine, nu ca și la hotel. Aici o să fie mai frumos ca și la hotel. Pentru cei care nu știu, am un hotel aici cu piscină, să vă și arăt. Stai să termin rândul ăsta, că după aia, pentru necunoscători, fac it încă un rând. Așa. Așa. Aici să vă prezint hotelul meu, în fine. Aici recepția. Na. Recept. Deci eu filmez și nu decât recepția aici, așa. What the... Așa. Aici restaurantul, bar, tot ce trebuie. Aici 2 etaje cu camere, cu balcon amândouă, loc de joacă pentru copii, adică. Și cred că ce ați vrut aici, sărim pe aici. Și pe aici ieșim. Și înotăm. Cobor verde. Păi, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Hacker 231. Nu uitați să vă abonați și să apăsați butonul de like. Bye.